Bună tuturor! Eu sunt Lore și am revenit cu un nou videoclip și astăzi vă voi arăta cum să faceți niște suporturi de pahare, să zic așa, ca acesta, care nu ești prea bine, și acesta. Vreau să-mi scrieți în comentarii care este preferatul vostru. Acesta este 1, 2, 3 și 4. Preferatul meu este 1 și 2. Bun, avem nevoie de un pahar cu apă și o pensulă, acuarele, o foarfecă și carton. Să începem. Da, și un compas și un creion. Eu deja am decupat și am colorat fondul cu galben. Și acum urmează să scriu sau să desenez ceva. Am scris Lore YouTube, dar nu prea se înțelege și nu prea îmi place chestia asta. Și aici urmează să scriu încă ceva. Da, acesta am făcut, dar totuși preferatele mele rămân acestea. Bun, după cum spuneam, să-mi scrieți în comentarii care v-a plăcut mai mult. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa!